Ține acolo, tati. Zuza din soleta? Da? Uite-o. Nu, apăsă-mă. Cazi, mă, fata, mă. Uite-te, mă, la ea cum cade, mă. Uite-o, mă, cum cade, mă. Uite-o, mă, cum cade, mă. Tu cu cine te ceri, mă? Cu cine te ceri, mă? Mă, cu cine te ceri, mă? Ei, ești mândră acolo sus, nu? Stai jos, mami. Stai jos.